Radical din 2 plus radical din 50, ridicat tot la 4. Nu! Radical din 2 plus radical din 50. Radical din 2 și radical din 4. Păi radical din 50 și 5 radical din 2. Deci să avem 6 radical din 2. Deci radical din 2 a fost... Hai să luăm deoparte așa, da? Radical din 2 este aproximativ egal cu 1 plus 41. Iar radical din 50 este... 5 radical din 2. 5 radical din 2. Și cu radical din 6 radical. Deci 6 8,48. Adică dintre 8 și 9. Deci noi trebuie să umblăm așa. Da! 6 radical din 2. Deci lucrăm la asta și zicem... E 5 radical din 2. Așa că se radical din 50. Deci pe radical din 50, egal mai departe cu radical din 2, plus 5 radical din 2. Și doar 6 radical. Și face egal cu 6 radical din 2. Adică aici, dintre 6 ori, 1,48. Aproximativ. Egal cu 6 ori 1,48, care 8,48. 6 ori 6, 6 ori 4, 24, 8,48. 48, așa zic acolo, aproximativ. Și partea întreagă... Păi 8 și 9. Sunt 8 și 9. Deci, să spunem că... Radical din 50 aparține intervalului deschis chiar, că zice așa, între 8 și 9, da? 8, 9. Sau, cum am scris până acum, 8 e mai mic decât și mai mic decât 9. H, radical din 3 minus radical din 27. Radical din 3 minus radical din 27. Îl lucrăm. Da. Radical din 3 minus radical din 27 e 3 radical din 3. Radical din 3 minus 3 radical din 3 a eliminat. Și că 27 din 9 ori 3 iese de sub radical, deci 3 radical din 3. Și egal cu minus 2 radical din 3. Și cum 2 ori radical din 3 e 3,46. Deci minus 3,46 deci minus 2 ori 3. Minus 2 radical din 3. Oare 1,70. Aproximativ 10 minute, da? E aproximativ 1,73. Da. Cu minus 3,46. Aici e egal, merită, că am apăsat aproximativ aici. Minus 6, 6, 14, 3. Minus 3,46. Și atunci avem minus 4 mai mic decât... Minus 4 e mai mic decât... Minus 3,46. Radical din 3. Minus radical din 27. Așa, vedem, radical din 3 minus radical din 27. Mai mic decât... Minus 3. Iată, cum l-am pus într-o... I. I. 4 plus radical din 3. 4 plus radical din 3. Între cine și cine? Cu radical din 3 am zis 1,73 plus 5,73. Deci, între 5 și 6. Între 5 și 6, așa aș vrea să te aduc. Da, 4 plus radical din 3. Aproximativ egal cu, am spus noi, 5,73. Deci putem spune că 4 plus radical din 3 este cuprins între 5 și 6. 6. Da. J. 46 spre 21. 47. 7 spre 21. E aproximativ egal cu 2,23. Da, deci egal cu 2,23 și atunci e cuprins. Între 2 mai mic ca 47 și 27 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 și
Da. Hai să... 3 greci. Scrieți un pic. Și un 3. Da. Mai aveți apă? Da, mă, este 9 în apă. Ce ai făcut? Ai adus? N-ai de lucru să te făcea adusă, nu? Deci, și aveți un intrat. Păi, intrat și un pe 3, aduci tu. E 10 pe 3, adică... Păi ai bani, dar prea adică, da, dar tu, ce îl ai mai băgat? Ai 3 și... Că unul părți la 3, să vede că e cuprins 10 mari, nu? 0,33, nu? Da. Și atunci? Și atunci 3 întregi și 1 pe 3 este cuprins între 34. Înțeleg. 3. Ca. Și ca. Ultima. L. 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 Da? La 17. Sus. Minus 75 pe 28. Minus 75 pe 28. Da? Deci care face în cazul acelui? 4 minus. Minus 2,67. 2,67. Și atunci deci, minus 3 și... Minus 7,5 supra 28. Este cuprins între... Minus 3 și minus 2. Minus 3 și minus 2. Bun. Și cu asta am încheiat, nu? Asta e eficios, da. Și acum mai avem un 7 de 7. 40. Vedem mai puțin, da? Dar sărim deodată, mai facem vreun 2, să ne mai încălzim la 3 stele. Nu, ca să ne mai încălzim, am făcut la 3 stele noi, dar la trecută. La... Da, am mai lucrat din ăsta, din ele. Da, la acolo trebuie să ne ducem la 7 stele, domnul profesor. Facem, nu știu ce s-a plăcat, nu? Dacă nu face de rușine, dar e ultima dată. Da, e ultima dată. Nu ne facem tot. La mine în altul mi-a făcut rușine, nu? Deci am mai pățit așa. Acum, să spunem lucruri pe nume, că nu mai facem aceste exerciții. Exact ca și voi la prima citire. Și mi se pare corect așa. Cum ne faceți voi la prima citire, trebuie să ne faceți și voi. La toate. No? Da. O idee ai? O, deja la profesor suntem aici. Suntem tari. Tu ai o idee? M-am uitat un pic acasă în vestiare și mi-a format o idee. Bravo. Și vreau să văd dacă e bine. Bravo, Artuzu. Asta e important. Bravo, fiule. Vedem că Regula ce ți-a părut. Ți-a dat o așa direct. Adică mă uită deși înainte. Iana a avut la școală astăzi și a primit lecțiile tocmai la 5. Și n-a avut timp. Nu zic că se spuse, doar vă zic adevărul. Da, da. Și tocmai la 5, un coleg a avut o idee, nu i-a dat nici atunci, nu? Nu i-a dat nimeni. S-a rugat de toți. Vedeți ce înseamnă să lipsești la o școală? La ce m-ai rugat? Da, nimeni mă dă lecțiile. Da, să fie. Alex, am scris eu, să știi, pe care e. Da? Mai du-te acasă la ție, rogurile. Vreau să-mi zici mie, ducea. Da, se vedea. Acum mai acum. Auzi, hai să le spasem și chestia cu și eu ăla. Da, eu nu i-am spus mie lui. Nu. Deci nu știu. Nu știu. Dar mai am găsit numărul, deci eu știu o profesă. Bravo. Deci, e, pentru... Și eu. Ce facem? Și tu ai găsit? Nu. La revedere. Știi ce facem? Ne uităm pe telefon. Dar le știu pe de rost. Nu, nu, nu. Să le adresăm celor care minus mesajul. Da. Și să le spunem. Sau le dăm telefonul mai târziu. Da. Sau de... Că spun microfonul foarte aproape de el. Da, și de rost. Erau rubetele așa. 122, nu? 1, 2, 2. Da. 3. 3. 12. 12. 4. 5. 5. 30. 30. Și 6. 6. Și acum era vorba cine este care numărul următor. Pentru grupul de profesori care ne-au rugat, dacă eu număr telefonul nu găsesc și am să-l sun, și le spunem că la lecția asta se găsește, da? Sunt în numărul de telefon, poate prietenii noștri sună ei. Da. Nu-i fain, nu-i așa? Da, da. Că ei nu-l știi.
Dar mai am chestia asta. Ia lângă mine, deci 1, 2, 2, 3, 12, 4, 5, 30, 6. 6? Da, 1, 2, 2, 3, 4, 12, 5, 8, 6, 30. Ce-o asta? Și următorul care? 5, 8, 6, 30, 12, 2, 2, 12, 30, 5, 8, 6, 30. Da, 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 5, 6. Și începutul și în sfârșit. Uite cum a crescut, 1, 3, 5. De 2, 5, 2, 7, 7, 7, 2, 4, 8, 8, 7, 8. Asta era? Asta era o chestie mai mult de atenție, nu era de așa. Da. Spirit de observații, nu? Hai să lucrăm. Vă rog, vă trimis mesaj. Da. Ca să rezolvăm. Eu vă dau profesor, mi-am dat și mesaje. Se mă caută la mesaje, vedem ori în telefon. Deci. Așa. Și... deci, vedeți, am zis 1, 2, 2, 3, 3, 12, 4. Asta că vreți să... Roma spre aseară, că e da, fază, cu voi. Da, bună dimineața, domnule profesor. Da, da. Să vă ochi pe voi. Vă omori, că eram bolnav, vă omori. Și când ți-o fără lecția? Să dăm mai mulți colegi. Te-ai încercat. Ce? Te-ai încercat. Ai fost cel mai bun. Dictează cu numărul care mi-a trimis. 07. Deci, și dacă vă uitați acum, nu uitați la și șerbeți, vă rog. Numărul telefonului. 0722. 0722. 34. 34. 0576. 0576. 6. Vreți să descriu numărul? Al patrulea, că mi-a răspunsul. Nu, tocmai, acolo spune așa. Un număr de colegi mei. Ia citește-l așa. Ce citește, dragul mesaj. Bună dimineața, domnule profesor. Îmi cer scuze că vă deranjez, sunt să ne străduim mai mulți colegi să găsim soluția următoarei probleme. Care este următorul număr din șirul? Hai, dă-i răspuns. Domnul să-i dea voi de acolo. Da, dă-i răspuns. Numărul este? 7568. Sunt, dau comentarii. Acum se uită pe profilai. Dacă se uită pe profilul meu, nu știu dacă sunt mai mici, că sigur sunt mai mici. Păi zi, să se deschidă profilul aia acum repede. Ei sunt mai mici la cine se gândesc? Profesorii. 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 Tu îi suni? Nu trimiți mesaj? Da. Tu îi suni? Nu trimiți mesaj? Al patrulea număr este? Poți să-și suni. Poți să-și suni. Uitați-vă la numărul telefon. Da. Zi, aveți calculator, repede, profilai. Da. Dar nu-i mai smau. Se rușine, nu-i mai. Dar nu-i sun eu, e tine. Se rușine? Da. Spuneți, ați dat la profilai, la lecție și vedeți răspunsul. De 0722, 34, 05. 76. Hai că lecția asta devine interesantă. Atunci, ce plăcere, e simpatic. Iubesc, minaște. Auzi, alo? Voi să rămână, mă sunt de la numărul de telefon care i-ați trimit profesorului Ursu, a rezolvat problema. Zic că am trimis mesaj. Da, da. A, da, așa. Am trimis mesaj. Am trimis mesaj, mai cu auzi. Dă-mi pe speaker tău. Aduți-le, dă pe speaker. Ai zis, dacă vreau să te în direct, noi suntem în direct. Da, noi suntem în direct acum. Noi suntem în direct pe Profonai, dacă vreți să vă uitați. Profonai TV, da? Pe Profonai TV. Da. Nu vreți să mă vorbiți? Da. Și mai trebuie. Și noi înregistrăm aici. Da. Uite, uite. Uite, uite. Hai. Să-i lăsăm, să le rugăm să vadă pe Profonai. La revedere. Da. La revedere. Bun.
cuvântul și ce înseamnă speaker. Nu, că tu te-a cântutat și noi nu ne mai asistăm la coborțile. Exact. Da, întotdeauna când ne-a gândit. Ce-o zis la aeroport? La București. Era? La București. Da, de București. Și s-au prins într-un final că trebuia să le mulțească. Da, s-au s-o prins și ei. Da, mă ne bucurăm. Bun. De ce te fac cu 10 la pagina 19? E greșit eu. La pagina 19. Determinați partea întreagă a fiecăruia dintre numerele A și B, mari, A mare și B mare, unde? A mare și A liber mare, unde? A mare egal cu? Unde A mare este? 2 plus 1 pe 2 plus 1 pe 2 la a doua. La a doua aici, da? Da, da. Dar n-aș putea zic așa? Da, exerciții 1 pe 2 la 2, plus 1 pe 2 la 3, unde? Nu am fost să zic așa, 1 pe 2 la 2. Da, la 2. Da, da. 1 la 2 la 5? 1, plus 1 pe 2 la 3. 1 pe 2 la 3. Plus 1 pe, plus așa mai departe, plus 1 pe 2 la 10. Pe 2 la 10. De mare egal cu A plus 1 pe A, al nu am mică, profesor. Amic. Da, amic, plus 1 pe A, plus 1 pe A la 2, plus 1 pe A la 3, plus, ce mai departe, plus 1 pe A la 10, unde A aparține numerelor naturale de stelat, pozitive. E înțelat. E la aplicație, nu poate fi 0. Știți că am făcut partea dragului A și partea dragului B. Păi avem 1 pe 2 ori 10, că 1 pe 2 e doar cu 1 pe 2 la 2. Să-l avem mare, întâi zici. Da. Așa să luăm. 1 pe 2 e egal cu 1 pe 2 la 2 și e egal cu 1 pe 2 la 3. 1 pe 2 e egal cu 1 pe 2 la 2? Cum? 1, păi 2 pe 4. Ce? Cum? Ce? Ce faci mie lumea? Hai că nu înțeleg. Da, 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 ce eu, stați, m-am pierdut. Un la doi, Gata, am prins. Fac scandalul ăsta. Deci 1 pe 2 la a doua, făcea 2 pe 4. Cum adică 2 pe 4? Așa ai zis. Și 1 pe 3 la a doua... Făcea 3 pe cât? Pe 8? Da. Păi mie m-am primit unde exerciții era 1 pe 2 la a doua. Domnul profesor a pus așa. Dar n-am ieșit. Și n-am ieșit, că 1 la a doua... Nu înțeles. 1 la a doua, 1 la a doua, 1 la a doua. Nu am eu voie să ieși. Păi? Deci nu pe A separat, să lucrăm. Hai să lucrăm. Deci A, îi dau un drum. Plus 2, 1 pe 2 la A sau A. Plus 1 pe 4, 1 pe 2. La A. Să mulți la numărător cu 2. Deci la numărător cu 2. Ca să avem peste tot 2. Dacă mulțim cu 2 peste tot. Din egalitatea vrei să mulțești cu 2 sau nu înțeleg? Da. Dacă mulțim la numărător cu 2, trebuie să mulțim și la numitor. Sau ce vrei tu să faci să înțeleg bine? Să mulțim cu tot aia cu 2. Toată e... Cu cine ai tot? Numai partea din dreapta? Și partea de stânga. Și partea de stânga, e la fața mai meta. Deci tu zici, să zic, 2 ani, nu? Da. Deci, a fi echivalent, pentru a fi transcriere, că 2 a este egal cu 4, nu? Da, plus. 4 plus 2 supra 2 plus despre 2 pe 2 la 2, mă tot la vechea formă de scriere, da? Plus 7 de parte, plus 2, pe 2 la 10. Bine acum? Echivalent cu scrierea următoare. 2a, azi, este egal cu 2 pe 2 aici cu 4, plus 1 plus 1 pe 2. Da? Că 2 pe 2 face 1.
plus 1 pe 2 plus 1 pe 2 la ova plus o mai parte cu puncte puncte plus 1 pe 2 la a no. După ideea lui eu nu știu de ce să mulțumesc pe 2, dar eu am respectat. Observ că fac o chestie. Totdeauna sunt foarte atent cu ideile noastre. Nu? Bă, scăzi rog. De ce n-ai mulțit cu 3? De ce n-ai mulțit cu 7? De ce cu 2? Am vrut să avem același numărător. Să aibă același lucru. E da. Bună treaba. Ca să simplific eu acum. Să-i vreau să vezi dacă simplific, da? Aș putea. Da. Și ce da? Pe 2 plus 1 pe 2 la a doua, 1 pe 2 la a noua, iar ne trebuie aici 1 pe 2 la a 10-a ca să ne apropiem de A, dar am încercat cu 2 plus. Deci, practic, luăm un 2 de aici, un 1, să luăm un 1 din 4, rămâne 3, lipim de 1 de aici, facem 2, ca să ne apropiem de forma dată de a lui A. Și atunci zicem așa, că 2A, 2A este egal cu 3. Minunat, hai să urmă aici. E rămas un pic de urmă, da? Hai să insistăm. Deci Adi mi-a spus să mulțesc totul cu 2. Poate era bine să fi lăsat așa forma care a dat la autorul, că era mai vizibil. Eu am făcut mișcarea aceea, revin. Recunosc că nu mă avantajează scrierea mea, ci mai degrabă ideea pe care o avut-o Adi pare să fie mai interesantă. Să vedem dacă este interesantă. Deocamdată 1 pe 2 la 2, da? Da. 1 pe 2 la 3. Și 1 pe 2 la 10. Așa. Și acum, înmulțindu-l cu 2 peste tot, am făcut simplificările și a apărut așa ceva. Dar A arată 2 plus 1 pe 2. Și atunci eu iau unul din 3, din 4, iau un 1, îl iubesc aici, fac 2. Și apare 3, egal cu 3. E luna vorbește de 3 plus... Plus 1 la 3 plus 2. Plus 2, plus 1 pe 2, plus 1 pe 2 la a doua, plus 1 pe 2 la a treia, plus puncte, puncte și-au plipat, plus 1 pe 2 la a noua. Așa este? Da. Și uitându-ne noi la a, se vede că ar mai trebui 1 pe 2 la 10 ca să ajung. Dar m-au bucat asta de aici. Deci mai trebuie 1 pe 2 la 10. Adun 1 pe 2 la 10. Se scadă 1 pe 2 la 10. Așa. A 10-a se scădem 1 pe 2 la 10-a. Și atunci toată bucata asta de până aici. Fata asta este A. A. Și avem că echivalent 2A este egal cu 3 plus A. A. Și minus 1 pe 2 la 10-a. 1 pe 2 la 10-a. Ce să fac decât să scad un an din argumente? Da. Da. Și o să fie A egal cu? Și atunci avem că A rezultă. A egal a cu 3 minus 1 pe 2 la 10. 3 minus 1 pe 2 la 10. Și iată că am calculat pe A ca valoare. Da. Este 3 minus 1 pe 2 totul la 10. Mă calculăm pe B. O secundă. Și primul se calculă partea întreagă, da? Sau cum vrei. Hai să vedem cât este partea întreagă. Am luat. Tot l-am calculat. Păi am văzut că am cu 2 la 10, nu? Da. Hai, de 2 la 10, 1024. 2 la 10? Da. Păi era 18. Și
Și o 3, 19 împărțit la 2, a 10, dar de ce sunteți atenți un pic? Ăsta, amplificam 3 cu 2 la 10, ăla să mai fie mai așa, să fie 3 cu 2 la 10. Partea a lui Iafa. Da, partea întreagă a lui Iafa. Este egală cu, așa egală cu partea întreagă a lui 3, minus 1 pe 2 la 10. Da? Partea întreagă lui A, adică partea întreagă lui 3, minus 1 pe 2 la A, 10. Mai cât este 1 pe 2 la 10? Ce fel de număr este 1 pe 2 la 10? Înapoi, 1 pe 2 la 10, subunitar sau? Subunitar. Subunitar. Foarte mic. Ca și cum atunci 1 împărțit la 1024. 0,000001. Da. Dar din 3, dacă scad pe 0,0000, cât obțin? Minus 1. Din 3, dacă scad pe 0,0001. Partea întreagă a 2, este decimale aici, da? Partea întreagă a lui 2,00 este egal cu 2. Partea întreagă a lui 2,00 e egal cu 2. Așa se gândiți. Cât înseamnă 1 împărțit la... Deci a fost interesant ideea asta cu mulțirea cu 2. Dar dacă nu ne-am fi venit în minte, uite, nu ne venea în minte. Hai să luăm din nou, să vedem dacă găsim alte idei. Mă interesează să fiu alte idei dacă găsim. Nu știu. Dar încercăm. Totdeauna. Deci A e egal cu 2. Plus 1 pe 2. Plus 1 pe 2. Plus 1 pe 2 la 2. Plus 1 pe 2 la 3. Nu se mai departe plus punct de punct. Plus 1 pe 2 la 3. Ce-aș face? M-aș uita la aceștia. Și-aș da un factor comun pe 1 pe 2. Că 1 pe 2 poți să-ți faci factor comun. Da. Pe lângă 1. Plus... Deci 2 e la 10. Da. Deci e cam mai departe cu 2. Plus 1 pe 2. Da. Pe lângă 1. Plus 1 pe 2. Plus 1 pe 2 la 2, plus ce mai departe, 1 pe 2 la 9. Se trag cu coada uitului la A, A era 2 plus. Am 1, mai trebuie un 1. Adun și scad un 1 în interior aici. Și mai trebuie un 1 pe 2 la 10. Adun și scad. Deci e cam mai departe. 2 plus 1 pe 2. Plus 1 pe 2. Pe lângă. 2. Plus 1 pe 2. Plus 1 pe 2 la 2. Plus mai departe 1 pe 2 la 9. Plus 1 pe 2. Atenție, îl pun eu. 1 pe 2 la A. 10. Minus 1 pe 2. La A, 10. Am adus și am scăzut. Păi, da. 1 pe 2 la 10 și mai trebuie să scad în 1. Da. Minus 1, nu? Da. Minus 1. Știți de ce? Pentru că am avut aici 2. Da. Și atunci am avut de la început. A este egal cu... 2 plus 1 pe 2. 2 plus 1 pe 2. Pe lângă. Pe lângă. Pe lângă. Asta e A tot. Dar minus 1 și minus 1 pe 2 la 10. Corect. De acord? Da, da. Și n-am decât să duc la ceași numitor. Aici e ca și cum aș spune totul pe 2. Da. Hai să zicem că mă întâi clar pentru fața mea. A este egal cu 2 plus prin difracție A minus 1
Nu? A minus 1, minus 1 pe 2 la 10, minus 1 supra 2 la a 10, totul supra 2. Că e 1 pe 2, s-ar puțin cu toată paralela. Și acum la duc la același viitor. Deci e mai complicat așa. Vreau să spun că... Tot acolo. Cred că ajung tot acolo, dar dacă nu am inițiativa aceea să mulțesc cu tot, peste tot, acolo ai sau nu ai ideea? Corect. Ai sau nu ai? Ei? Te gândești la alt variantă, corect. Încerc și altceva, da. Da, aducem ea la același viitor. Deci vine 2 ani, iată acum, 2 ani. Corect. Este clar că apare 2 ani, nu? Da. Deci echivale, m-a spus, este 2 ani. 2 ani, egal cu 4, 4, plus A, minus 1, minus 1 pe 2 la puterea A, 10. Echivalent. Acum scădem pe A din ambele. Mie 4 minus 1 fac 3. 3 o să-mi iasă și acolo, este A egal cu 3. A egal cu 3, minus 1 pe 2 la A, 10. Aceeași este. Aceeași este. Foarte tare. Deci foarte clar că... Mi se pare... chiar mai la îndemână, pare că... Mi se pare mai dificilă, dar... Dar dacă riscă să greșească acolo, știți, când ajung la... Când am luat aceeași viitor aici? Da, numai acolo să nu greșească, știți? Păi este 1 pe 2 mulțit cu toate chestia. Exact. Și asta s-a aflat mărător. Ca să era un joc. Exact, acolo trebuie să nu fac greșeala. În sus nu intra un chestie. În bolul artificial, totul merge mai corect, parcă zic, băi, scot pe unul pe doi factori cam mici. Deci, și ce mi-ar mai trebui? Și ce mi-ar mai trebui? Cu cât îți construiesc, ca mult și scad, se vede au. Iar ideea de sus este foarte tare, dar dacă nu-ți vine în minte să mulțești cu doi, că eu am tot spus, de ce cu 2, de ce cu 3? Cu 2 tu ai răspuns, dar pentru că zice, urmează să poți să faci simplificările. 2 pe 2 la 2, 2 pe 2 la 3, 2 pe... Are văzut da, și da, eu da, cum spune da. Chestia asta. Da. Și autorul tot așa și autorul, probabil, care are aceeași tehnică. Că eu v-am spus, m-am uitat un pic pe tehnici și m-am uitat și la sfârșit. Nu, am o prietenă care îmi păstrează cărțile de a 8-a. Dar nu, eu sunt foarte cântat. E corect. Eu sunt cântat să ne fiu uitat. Este minunat. Păi ce așa să fac? Este un semn al interesului pe care îmi depui. Că vrei să înțelegi niște lucruri. Deci faptul că te-ai uitat, că așa se întâmplă, că nu-ți vine nicio idee, dacă te-ai inspirat de acolo și dacă ai înțeles de ce, că nu degeaba te-am spus de ce mulțești cu 2, de ce cu 3 și 2, ai avut răspuns. Faptul că ai avut răspuns pe m-am cântat. Corect, păi, că îți poți simplifica și te-ai apropiat de valoarea A. Da, deci totul are logică. De aceea, faceți-o. Că în ultima instanță înțelegând și o soluție, este o mare calitate. Corect. A învățăm din asta. Da. Dar eu am făcut remarca că acest artificiu atât de frumos cu puterea lui doi, nu tot timpul îți vine în minte. Adică dacă n-ai fi avut sursa, nu ți-ar fi venit în minte. Iar ceea ce am făcut eu aici, pare mai la îndemână. Din bucata care am scos în factor comun, ați văzut și drumul stau cu ochii pe construcția lui A, ce mai întreb, ca drum, scad, fac la bucata și iese frumos. Da. Bun. Și la B trebuie tot așa să vă da, spun. Da, autorul, profesor. La B tot așa să vă spun, nu? Sigur că da. Cum da, a doua, ca să mai punem tot. De acord, de acord. Deci da, să punem rezultatul la profesor, puneți-l sus. Deci au... Da, exact, că punem sus undeva. A egal cu 1. Egal cu 3 minus 1 supra. 2 la 10. 2 la 10. Îmi pune sus că partea... Întreaga lui A. Întreaga lui A. Egal cu 2. Egal cu 2. Da? Egal cu 2. Adică...
spunem asta cu mult drag. Și nu ne s-a întâmplat, nu vi s-a întâmplat, dar în timpul... Da, în general. Trebuie într-unui mod și nu mai îți vine nicio idee. Încerci să te inspiri, să descoperi ideea și dacă ai înțeles-o foarte bine și o mai și discuți și nu știu ce, ca să văd pătrunde mintea autorului. Asta e esențial, da? Să rămânem cu ceva din problema aceea. Întotdeauna poți să ai inspirație maximă, întotdeauna pe față, nu? Și atunci... B. Ia să vedem despre B. B e ca un firul a fost așa. Corect, A, Usunul pe A. Usunul pe A, Usunul pe A, Usunul pe A, la A, treia. Plus, numai departe, Usunul pe A, la A, treia. După aceeași metodă, cred. Sigur, cum am mulțit, dacă mergem pe ce-a spus A, e aici cu un an, cu A. Asta e tot cu A. Deci echivalent. B e egal cu A ori B. Că și în partea cealaltă curte este ambele și pe B ori A. Deci egalitatea de un as mulțit cu A. A ori B e egal cu A pe lângă A la a doua. Și ce egal cu A la a doua. Plus. A pe A care este 1. Hai să scriu ca să spun A pe A, plus A pe A la a doua, da? Ce rău zic la a pe A. Nu, mamă, cu A, nu de fapt. Să faci A pe A, plus A pe A la a doua, plus A pe A la a treia. Nu știu cum se A pe A la a treia. Asta nu înțeles, eu zic. Aici când am mulțit totul cu A, aici vine A la a doua pe una. Aici vine A sub A. Acolo A pe A la a doua. A pe A la a doua. A pe A la a treia. Da. Că mulțești cu A, mă. Nu vezi că poți fi A. Ia numărătoria acolo de se văd A. Plus așa mai departe, cu cine? Plus A. A supra A la a treia. A treia la a zice. Ce stima mea zice? A ori B. A ori B. Egal cu A la a doua. Deci A ori B. Este egal cu... A la a doua. A la a doua. Doua, plus 1. 1. Plus 1 supra A. Plus 1 supra A. Plus 1 supra A. 1 pe A la A. No. Dar nou cum ne-a trebuit ca să semne cu B-ul? 1 pe A plus 1 pe A la B. Ne trebuie chiar un A. Nu, ne trebuie A. Uite B-ul cu B-ul. E A plus 1 pe A. Ce pe A? Adunăm un A. Adunăm un A. Și scădem un an. Da, da, și ce mai adunăm ca să avem pe U? Și un 1 pe A la A 10. Uite, de la domnul profesor. Da. Aici, D-ul se oprește la 1 pe A la A 10. Și aici, în față, noi l-avem pe 1 pe A la A 9. Nu l-am mai pus noi, s-a fapt între multe puncte. Deci, următorul după 1 pe A la A 9 este 1 pe A la A 10. Nu l-avem. De aceea noi scădem, da? Deci, echivalent va fi. Ce nu se vorbește? La urmă. A la 3. Egal cu A la 2. A la 2 plus 1. Plus 1 plus A. Plus A. Minus A. Hai să spunem minus A plus A. Știi de ce minus A plus A? Știi ce zice un profesor minus A plus A? Ca după aceea se curgă B-ul, mamă. Se curgă B-ul frumos. Că B-ul, uite cum începe, A plus. A, da, am înțeles, da. Da? Deci am pus minus A plus A. Da. Și A plus 1 plus 1 pe A. Nu l-am pus. Plus 1 pe A. Plus 1 pe A plus puncte, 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 1 pe A la 9. Plus 1 pe A la 9, corect. Plus 1 pe A la 10. Da. Minus 1 pe A la 10. Plus 1 pe A la 10. Și A la B. Observăm că, zi, de unde până unde este, observăm că e B. De la 1. De la A? De la A plus 1 pe A. La 10. Începe 0. Da. Și atunci avem echivalența, de vorbește el. Cu A la B. A la B. A la B egal cu... cu A pătrat plus
1 minus A. Plus 1 minus A. Minus A, corect. 1 minus A, face ce spuneți. Plus să dăm B mare. Da. Așa, și minus 1 pe A pătrat. Minus 1 pe A la 10 ani. La 10 am făcut. Da, la 10 da. 1 pe A la 10. Așa, echivalent cu... echivalent cu, da. A ori B egal cu... Hai să ducem pe B. Cu tine mai mare pe cealaltă, da. Deci A ori B minus B. A ori B minus B egal cu A pătrat plus 1 minus A minus 1 pe 10 egal 1 cu sumă. Plus... Deci B pe lângă A minus 1. A minus 1. Egal cu? Egal cu A la 2 minus A. A la 2 minus A. Plus 1. Plus 1. Plus 1 pe A la 10. Plus 1 pe A la 10. Și egal la ce parte, minunat? Dăm și de la... dăm de acolo A, în faptul comun. Din primii doi, da? Da. Deci echivalent cu scrierea B pe lângă A minus 1 egal cu A pe lângă A minus 1. A pe lângă A minus 1. Plus 1. Plus 1 minus... plus 1 pe la 10. 1 spre A la 10. Dacă aș avea și acolo A minus 1. Au spus că e din A stelat, din el stelat. Da. Hai să spunem că au trebuie să fie și fel de 1. Că dacă au e 1, 1 minus 1 face 0 și aici este o banalitate. Pe o, dacă au devine 1, atunci vine 1 plus 1 plus 1 plus 1, putem să găsim pe B. Deci facem o discuție după B. După A. A diferit de 1 și A egal cu 1. Deci cazul 1. Hai să zicem. Cazul 1. Dacă A egal cu 1, atunci B-ul va fi egal cu, ne întoarcem la exercițiu, egal cu 1 plus 1 pe 1, 1. Plus 1. Plus 1. Plus 1. Plus 1. Așa sunt vechi de 10 ori. Da. Și cu 1, 11. Deci e egal cu 11. Dar prin partea întreagă a lui este egal cu 11. Asta că tau e egal cu 1. Cazul 2. Dacă a diferit de 1, atunci el a asigurat că au să fie diferit de 0 când avea răs împărțirea. Nu puteam zici că ceva pe 0. El a zis A din stelat. Da, de asta a fost motivul. Dar iată, noi acum simțim nevoie să discutăm și despre A egal cu 1 sau A diferit de 1. Că suntem puși în situația să scoatem pe B. Și atunci vine 1 supra A minus 1 pe lângă. Și când zic împărțirea nu are rost dacă ar fi aici 1. Că 1 minus 1 face 0 și împărțirea 0 nu are rost. Acum are rost să spun că B este egal cu 1 supra A minus 1. Adică în partea coeficientului 1 supra A minus 1 pe lângă toată expresia de dreapta. Pe lângă A pătrat sau A pe lângă A minus 1 mai doar o A pe lângă A minus 1. Plus 1 minus 1 pe A la puterea A cu 10. Și 1 pe A minus 1 se distribuie tuturor. Nu? Distributivitatea mulțirii față de adunare. Și ar fi
egal mai departe. Cu a supra minus 1. Adică mulțime așa. Supra minus 1. Plus. Plus, minima. E de fracție. 1 minus 1 supra a la a zeta. Supra a minus 1. Și a minus 1 cu a minus 1 se simplifică, adică de 1 are vreți, are sens discuția noastră. Și atât că pe B, B-ul este așezat așa, egal cu A, plus, din difracții, 1 minus 1 supra A la A 10-a, 1 minus 1 supra A la A 10-a, supra A minus 1. Așa arată B-ul. Calculat în G de noi, destul de interesant până aici. Și acum, partea întreagă lui B, mai așa înseamnă, nu? Partea întreagă lui B, egal cu partea întreagă a egalului. A expresie din dreapta. Egal cu A, a lui A, plus, în difracție, 1 minus 1 supra A la A 10-a, supra A minus 1. Și dau cum? Dar A-ul de unde era? A-ul. Din N. N. Ăsta e număr natural. N-avem cumva o proprietate care spune că partea întreagă a adunării care 1 este număr chiar din Z. Nu suferă. Este în față. Dar avem o proprietate din N-ul care spune așa. Partea întreagă a lui X plus K este egal cu partea întreagă a lui X plus K dacă acest K este din Z. Dar la noi chiar e mai dur. Atunci vine partea întreagă a lui A este în față, egal cu A plus partea întreagă a lui 1 minus 1 pe A la 10-a supra 1 minus A. Ei, ce fel de număr o fi aici? Natural. E zis natural, adică, și Miroan zis nu. Dar acum, tu ziceai zici și tu ziceai zici nu. Eu ziceau zici da și tu ziceai nu. Ziceai zici nu dacă e numai natural, e la ce ai gândit. De ce a 1 minus A la Z? 1 minus 1 la Z? Avem ca în față, acolo, o adunare. Și întotdeauna e număr... Nu se pune, mă, dar e... Partea întreagă așa este, s-o punem aici. Partea întreagă așa este, am întrebat eu. De ce e zis că e număr natural aici? Ce fel de număr oare este aici? 1 minus 1 pe A la 10-a a un număr natural. De la 2 încolo. Că 0 nu poate să fie. 1 am discutat asta. Și de la 2 încolo. Cât este acolo? Hai să începem cu 3. 4, 5. Cât vreți, da. 1 supra 1 pe 3 la 10 care e cât? 0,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 
deci este un număr foarte mare. Și unul împărțit la acel număr foarte mare face 0,000. 1 minus 0,000, tot număr decimal. Și împărțit la 1 minus 2 până minus 3. La minus 1. Cât am scris, 3 minus 4, nu contează. Așa. 4 minus 1. 1 minus 4 minus 3. 4 minus 1? 3. Și domnul profesor a pus 1 minus, da? Era A minus 1. Ia, A minus 1. A minus 1. A minus 1. A minus 1. Ei, atunci, A minus 1, aici mă curca, dădea din lucru acum. Dar așa cu A minus 1 e bine. A minus 1. 2, 3, 4, da. Face pozitiv. Și da, exact, 2, 3, e pozitiv. Și atunci, un număr fracțional împărțit la un număr pozitiv. Un număr de cipa subunitar împărțit la unul pozitiv face și mai mic. Și mai mic. Și da. În față ia cu și în față ia. Da. Atunci partea întreagă un număr
0,0, nu știu ce era. Fracțional. Zero. Pe noi partea întreagă ne întreabă. Zero. Acolo. Acolo. Sau unul. Sau deci egal cu A. Deci partea întreagă lui B, când A e diferit de 1. Deci partea întreagă, deci dacă A e diferit de 1, atunci partea întreagă lui B, B este A. Este egal cu A. Iar dacă A e egal cu 1, partea întreagă lui B, este egal cu 1. Așa este. Este ce pe care am vrut să vă aici, deci am lucrat foarte atent la ce înseamnă partea întreagă, partea fracțională, calcul sumele și astea sumele. Da, și finalul, ca când am zis pentru cazul 1 și apoi cazul 2. Deci ei când ajung aici să ia ei în calcul cazul 1 și cazul 2? Cum să mai recapitulăm? Da. Eu am simțit, după ce am văzut construcția lui B, B egal cu A minus 1, B lângă A minus 1, egal cu A lângă A minus 1 și ce, am simțit că spatele lui B trebuia să seama 1 supra. Nu? Că zice 2B egal cu 7, B egal cu 7 pe 2. Adică simțeam nevoia că să spun supra crescent pentru a-l găsi pe B. Și ce e crescentul? A minus 1. Și împărțirea la A minus 1 se poate dacă e diferit de 1. Da. Ca împărțirea la 0 nu există, nu? Și, deci era un caz la diferit de 1, dar mai era și a egal cu 1. Sigur că pentru că autorul ne-a dat, e înselat. Asta. Nu ne-a zis că e diferit și de 1. Deci noi trebuia să analizăm ambele. De aceea am luat ambele cazuri la discuție. Foarte important. Da, da, da. Deci când am mă împărțit, am zis a diferit de 1, dar dacă ar fi a 1. Deci vreau să spun ce s-a întâmplat în mintea mea. Deci mai am amintit. Deci am sensizat că sunt obligat pentru spatele lui B să par la A minus 1. Și atunci am știut că trebuie la A minus 1 să fie diferit de 0, deci A diferit de 1. Și în data asta, dacă ar fi 1, ce am devenit B? Calculabil. Corect, pentru că dacă nu le dai pe ambele valori la lui B, nu-i contează exercițiul. Păi nu, nu. Partea întreaga lui B vedeți că diferă, o dată e A mic și o dată e 11. Trebuie deci să le dai de ambele, că altfel... Rezultatul dacă ai fost numai A... Sau mai 11. Sau 11 a fost incomplet. Nu este complet, corect. Da, incomplet. Deci... Foarte interesant. Deci foarte interesant. Da, da. Am analizat cu multe lucruri. Care ar fi lucrurile pe care le-am făcut aici de listă? Cu ce rămânem din a listul ăsta? De la 7 stele. Sacrificiul ăsta care ar trebui să-l facem, ca să aflăm de așa de ca... calculul sumei acestea, în care tot crește, parcă ăsta e următorul, se obține din ăsta mulțit cu 1 pe A. Da. Nu? Sau aici... M-am spus în fapt pe comun, cam, da, nu, la A. Exact. Da. Deci, parcă s-a mulțit, fiecare se obținea din cel din față, mulțit cu ceva, cu 1 pe A. Da. Atunci se obține 1 pe A la 2. 1 pe A la 3-a. Din 1 pe A la 2-a s-a mulțit cu A, 1 pe A. Da. Ei, trebuie să vă spun că aceasta este suma unei progresii geometrice. Deci, în literatura de specialitate, cam cu sume acestea, am să mă opresc un pic la ea, e suma unei progresii, suma progresii, suma unei progresii, a căror termeni sunt în progresie geometrică. Miruna spune cum zicea asta, mă doare cap până am văzut chestia asta. Mă doare capul, nu vreau să mai aud de așa ceva. Uite, Miruna. Exercițiile următoare le facem mâine. Am fac un profesor, vă mai explic un pic aici. Nu, domn profesor? Da. Sau cum zice da, domnul da, mâine? Da, eu cred că vă pot să da, corect. Mai sunt 27 stele și trebuie să înțeleagă foarte bine. Deci, Miruna, când avem un șir așa, A, A pătrat, A la a doua, la a treia, A la A la 5-a. Să zicem că este un șir în progresie geometrică. Fiindcă fiecare se obțin din cel din față, cum zic cu A. Uite, A la 2-a de ce se obțin din cel din față? A, cum zic cu A. A la 3-a de ce se obțin din ăsta? Dar el din ce se obțin? Din A la 2-a. Din față, din A la 2-a.
A la trei ori, a la trei ori. Un astfel de șir de termen, care are calitatea, că fiecare se obține din cele față mulțit cu aceeași cantitate, se cheamă progresie geometrică. Iar suma unei progresii geometrice este n, este n, care este a plus a la a doua, plus a la a treia, plus a la a plus a la n, suma unei progresii geometrice, a plus a pătrat, plus a la a doua, plus a la n, are o formulă, dar noi nu ne-am obișnuit să facem formula. Nu știm asta. Deci suma unei progresii, și ați avut în exercițiul vostru doar progresii geometrică, pentru că ați avut, a fost la un moment dat IS1 care era 1, 2 parcă, plus 1 pe 2, plus 1 pe 2 la a doua. L-am pus așa, tocmai, din motivul meu. Da, și era teoria. Da? 1 pe 2 la a doua, adică a plus a pătrat, plus 1 pe 2 la a treia, plus 1 pe 2 la a patra. Și mai departe, plus 1 pe 2 la n. La n. Da? Indiferent ce a pui acolo, important că ei au calitatea fiecare să se obțină din cel de față mulțit cu aceeași cantitate. Ca se numește rație. Rație se numește, da? Ei bine, calculul acestea, fie că îți vine în minte să mulțești cu rația de la un capăt la altul, e calitatea, deci cu A, iar dacă nu îți vine în minte, înseamnă că trebuie să faci artificii de cele de calcul, nu? M-am gândit mai înainte, scoate din ăștia un A factor comun, adună, scădem, da? Dar dacă mulțim cu n-a, n-a bine, apare că ies, a ori este, a ori este, egal cu a la a doua, plus a la a treia, adică asta, plus a la a patra, plus puncte, puncte, plus a la a, n, plus 1. În față la a la n. Da, la mea și la mulțim cu n. Iar în față este la a n. Care era la n minus 1. Subitul ăsta mai făcut. Asta-i. Subicolos. Nu? Nu. Subic de acela și într-a șasea. Și într-a șasea am făcut. Când ați venit prima dată la mine acasă acolo, să-i făceam subic, aveți smecheria asta, că mulțeam stânga în dreapta, nu știu ce. Da, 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 da. Și eu vreau să vă spun că nu e prea corect să mulțești așa, că te conate la ideea. Adică o ai ideea, faci, nu ai, nu. Nu faci. Și atunci eu am mers pe varianta mea, aceea de a încerca să scoate un alt factor acolo. Și așa aia merge foarte bine. Sigur că, sigur că este mai comentat. Da, și aici vezi că, uite, avem a la a doua, a la a treia, dar n-aveam a la a. Și atunci adunăm un a și scădem un a. Adunăm și scădem un a ca să construim. Și vine a plus a ori ies. El, dar nu dacă e el, cred că suma până la ori vie. A ori este el. Nu e ies ori, nu. Ies din ce nu? Nu, plus suma. Adică până unde eu mă opresc, până la 7, la 10, la mai înainte, a fost o sumă până la 10, unde dă la 10. Egal cu A. Am să spun minus A mai întâi. Minus A plus A. Așa se minus. Păi să le duc fac zero, nu influențez. Da, ca să facem au, când sunt la sfârșit. Da, adunăm și scădem un A. Am adunat și am scăzut un A aici. A, da, da. Deci, e o greșeală. Iertați-mă. Adunăm un A, da, tot. Că n-am primit. Nu știu să adunăm un A. Punem un A în A. Plus A este. Așa. Egal cu A plus A la a doua plus A la a treia, plus puncte, puncte, plus A la I, plus A la I, plus 1. Toată asta este ies în cerțe. Și avem A plus A ies,
egal cu S în licență plus A la N plus 1. Acum scădem S-ul, n-am venit ca să-mi doamnă, deci scădem minusul S-ul. Și 2A? Da, ei, da. 2A nu mai are mai. A, și cu asta. Nu se poate mai adică, ăsta e legat de S-ul. Dar ăla îl duce în timpul. Da? Că ăsta duce să se repreacă din colo. Deci vine A este A ori este minus este egal cu A la puterea în plus 1 minus A. Și o scoatem că este în factor cu și vine că este pe lângă A minus 1 egal cu A la N plus 1 minus A. Și dacă scoate un acolo, factor. Deci Sn este egal cu Sn egal cu cu A diferit de 1, nu? Da. A diferit de 1, da. Egal spune cu supra A minus 1, adică pune supra A minus 1. Da. Și sus vine A. Nu? A pe lângă. A la N minus 1. Minus A. A la N minus 1. Chiar atâta fi. A pe lângă A la N minus 1 supra A minus 1. Asta este suma respectivă. Și am suma asta, am lucrat cu 2, cu 3, cu 7, cu 9 și ai indiferent rezultat. Insist spunându-vă că aceasta e în clasa 10-a. Să facem suma asta, progrese aritmetice, progrese geometrice. Dar autorii, ca să bate subiecte tari, o comportă mai jos, da? Deci la 7 sferă pot dat chestiile astea. Unde tu trebuie să faci artificiul de fiecare dată acolo, atunci să scazi, nu știu ce, nu știu că nu reținea formulei. Dar pentru ce se reținea? Nici nu știu la ce se merită, domnul. Nu se merită. Atunci când ajungi la progresii și faci 4-5 formule, știi și formula asta. Dar la nivelul clasei A, 7, 6, a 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 6, dar pe drept, adică la 5 ați fac sumele Gauss, după aceea treci la 6 mai greu, la 7, a 5. Deci s-o comportă așa foarte mult. Dar sumele Gauss este suma unei progresii aritmetice. Că acolo fiecare se obține din cel de față adunând aceeași lucru. Da? Da. Să adună aceeași măsură tot timpul. Iar să spunem, trebuie să suntem în progresie aritmetică. Aritmetică, iar după sunt progresie geometrică. Da. Hai să trecem să facem sinteza orei. Da. Deci am lucrat partea întreagă și partea calculară a unui număr real. Partea întreagă. Și partea calculară a unui număr real. Asta a fost o primă chestiune da. Importantă. Da. Facem proprietățile. Proprietăți? Ale cărțintei. Deci, ce să facem? Da. Proprietăți. Thank you.
afla partea întreagă, în momentul în care se le dăm electric, știți? Da. Pentru aflarea... Părții întregi. Da. Partea întreagă a lui este asumie respectivă care rezultat. Da. Asta a fost lucrul important, da? Da. La revedere, vă mulțumim că ați urmărit pe Profilaj și vă dorim o seară plăcută în continuare. Nu uitați de like și share. Și nu uitați de matematică. Învățăm, ne antrenăm, crește. Ne-am încălzit de așa de acum, după o luni de zile, nu? Am început, a fost a patra săptămână. Deci ne-am încălzit suficient. La revedere, dragi!